Optimizarea randamentului și a calității cerealelor păioase și a porumbului necesită dezvoltarea eficientă a componentelor implicate în randament. Fiecare componentă este esențială și condiționează în mod direct atingerea potențialului maxim de producție. Expertiza tehnologică avansată a Centrului Mondial de Inovație RUIE ne oferă acum o înțelegere detaliată a celor mai complexe mecanisme fiziologice ale gramineelor și capacitatea de a ne focusa cu precizie asupra etapelor cheie ale dezvoltării lor. Astelis este un produs nou și inovator în acest sector. Astelis este un biostimulator ale cărui substanțe active sunt extracte provenite dintr-o selecție de microalge. Formularea sa inovatoare combină acțiunea peptidelor bioactive specifice cu un nou nucleu activ antistres, AIS. Peptidele bioactive din Astelis activează maximizarea componentelor de randament. Doi factori importanți influențează numărul de spice și randamentul final al cerealelor păioase: dezvoltarea de frați viabili și dezvoltarea rădăcinilor nodale, care le oferă nutrienți și optimizează fertilitatea viitoarelor boabe. Acest mecanism este controlat în interiorul plantei de o anumită concentrație între diferite tipuri de fitohormoni, auxine, strigolactone și citochinine. Echilibrul dintre aceste trei tipuri de hormoni este cel care declanșează producția de frați. În părțile vegetative ale plantei, plecarea în vegetație a mugurilor este declanșată de cantitățile mari de citochinine. Acest lucru declanșează un semnal în interiorul plantei care duce la apariția de noi frați. În același timp, strigolactonele și auxinele se acumulează în rădăcini. Semnalul rezultat declanșează apoi dezvoltarea rădăcinilor nodale. Peptidele bioactive din Astelis amplifică semnalul de echilibru hormonal. Peptidele selectate pentru utilizare în Astelis au capacitatea de a imita acțiunea diferiților fitohormoni pentru a crește intensitatea răspunsului fiziologic al plantei. Acest lucru maximizează nutriția minerală a fraților datorită unei mai bune dezvoltări foliare și în special a dezvoltării rădăcinilor. Rezultatul este o fertilitate crescută a boabelor și randamentului culturilor. Un efect similar se observă și la porumb, a cărui dezvoltare prezintă același mecanism de echilibru hormonal. Complexul AIS este o combinație de aminoacizi specifici, polizaharide și poliamide extrase din microalge. Acești trei compuși acționează pe căi complementare pentru a gestiona stresurile abiotice. Aceștia reglează presiunea osmotică din vacuolă pentru a crește rezistența la deficitul de apă și la stresul termic, fără a compromite schimburile de gaze și de nutrienți între celule. Complexul AIS stimulează de asemenea activitatea enzimelor antioxidante pentru a grăbi neutralizarea compușilor toxici produși în celulă în momente de stres. Această acțiune 2 în 1 asigură o dezvoltare optimă a culturilor chiar și în condiții de stres. Astelis, nutriție bioactivată pentru performanțe ridicate ale culturilor de graminee.